Bună și bine v-am găsit la un joc. Astăzi jucăm un tare joc. Vreau să spuneți în comentarii dacă știți ce joc este. Un joc foarte vechi printre noi. Este de foarte mult timp și încă se mai joacă lumea. Sper că vă place. Intrăm în meci. Sper să câștigăm. Acest clip o să fie scurt. Clipul de astăzi o să fie foarte scurt. Dar vedeți că am postat pe YouTube. Am postat foarte multe lucruri. Dacă doriți să mai vedeți clipuri frumoase, făcute, tot, frumoase, făcute, tot, dați like și subscribe. Continuăm. Credeți că o să câștig? Eu nu cred. Ia să vedem. Stați să mă gândesc. Am clue, da? Așa, să dea el și după aia dau eu, de mă gândesc, dacă el dă, așa, odată acolo în capăt, dar acum de unde să dau eu? Ia să mă gândesc. Dar dacă dau așa, ia, ia, așa, ia, bun! Dacă mai era culmea să bag și pe celălalt. Era culmea, dar am băgat-o. Așa, să mă gândesc. Bam, nu cred, nu. Dau de aici? Da, o dau pe asta, sincer. Cred că o dau. Am dat, am avut dreptate. Bun. Nu știu cât o să dureze, probabil doar meciul acesta. Din cauza că am zis că mă grăbesc. Clipurile o să le fac dacă o să văd. Clipuri scurte. Mă mai gândesc. Continuăm cu meciul. Hai să vedem. Nu. Poate e așa? Hai să vedem așa. Ia! Nu cred! Uite-te-o leacă! Na! Și acum ar fi cum și pe asta. Ia! Ui, nu cred! Mai am una. După aia ai aia neagră. Bila neagră. Bun, pentru un biliard. Pentru un joc cu biliard atât de vechi și mă așteptam să meargă așa de bine. Foarte vechi, e jocul, dar foarte frumos. Așa. Și acum știți că dacă vă dau unde am pus, pierd. Așa. Acum, dacă nu-mi dă pistimingea aia, că am pus-o perfect. Acum să ratezi și să nu-mi dai pistiminge. Peste ultima minge. Hai să vedem. O greșit și acum câștig eu din greșeala lui. Și așa se joacă un meci foarte bun. Stați leac, așa. Așa se joacă un meci foarte bun. Arapapam. Shot. Gol. Bun. Gata. Acesta a fost clipul. Sper că vă place. Sper că v-a plăcut. Dați like și subscribe pentru mai multe clipuri. Și pa! Vă mai las un like ca să vedeți finalul. Și pa!